Am ajuns și la mina. Să vedem ce mai facem și astăzi. Bă, ognașilor, ce faceți, mă? Sclavuit! George, îți place mai aici la muncă? Da, îmi place, nu mai. What is this? No good. Banc 1, Banc 1, NOx, Exhaust Gas Recirculation B, Eghere. E gata de vânzare. No, check this. Deci ce am învățat din asta? Am învățat din asta că chiar și cei care conduc mașini scumpe aleg să schimbe doar uleiul și filtrul de ulei. Nu înțeleg de ce. Oare ce-o zice turbina aia când merge cu filtrul de aer îmbâxit? Ce-or zice injectoarele? Fiindcă nu a mai fost schimbat filtrul în motorină. Dar asta e. Sau ce zici tu? Că stai în mașină cu mirosuri nespecifice unei mașini de lux, să zic așa, când n-ai mai schimbat de când hău și bârgău filtrul de polen. Asta este. Facem ce zice clientul și ce vrea clientul. Aviz celor care se postează pe net, pe TikTok, pe astea, că domne, uite ce am găsit făcut de alt mecanic, că nu a făcut bine, că a legat cu sârmă, că a pus șoricei, că a pus negrese de rigips. Băi fraților, hai să vă zic eu ceva. Clientul dacă așa vrea, câteodată așa îi faci, chiar dacă nu este bine. Nu întotdeauna este vina mecanicului, nu zic că nu sunt mecanici cărpaci, sunt și sunt o grămadă, dar nu întotdeauna este vina mecanicului că s-a făcut o ciorănie, o treabă de mântuială, când de fapt el a avut bună intenție să facă ok, să facă bine, să facă cum trebuie, iar a venit clientul și a zis că nu are bani și să-i facă ceva să mai meargă încă nu știu câți kilometri. Deci nu întotdeauna este vina mecanicului, după cum ați văzut și la mașina asta care s-a schimbat decât uleiul și filtrul de ulei și o resetare a erorilor, deși mașina are probleme, pe el îl încântă mai mult că a dispărut check engine-ul, iar mașina merge ca naiba și garantat are și niște mari probleme la filtrul de particule și eghere. Ia să vedem un dorul. Mai mergea, mă. N-avea nimic filtrul ăsta, mă. Gata, măi, ca nou acum. Putem să-l punem la loc. Și pentru domnul să vadă atmosfera. George, ce vă prezentați la această mașină? Ford care când ia viraj de stânga sau de dreapta începe să facă ca o mașină de spălat. Acum ne vom da jos legirie, intrimă. O punem la spălat să vedem dacă face treaba. Vă mulțumesc frumos. Pleacă-mă cu asta de aici! Invitatul de astăzi este un corteț. Ce știți voi, mă, care reparați numai Loganuri? Gata, Doru, ai reglat-o? Gata. Acum a reglat turbolagul. Altceva? Bă, ce faci mai aici? Gata, și pagă asta și iau catalizator. Iau catalizatorul să mă rog măricuța mea și îl vând. Hai,